Dar tu de unde ești, mă? Bună ziua, internet! Astăzi, 31 decembrie, un video așa scurt. Vreau să vă urez multă sănătate. Tot ce v-ați propus să reușiți să faceți, să realizați. Tot ceea ce visați să se împlinească. Bineînțeles, numai când e vorba de vise plăcute. Cât mai puține incidente în trafic vă doresc. Vorba motocicliștilor, asfalt uscat și pescarilor fir întins. Și încă o dată multă sănătate, că asta e cea mai bună. Dacă avem sănătate, asta înseamnă că avem putere de muncă, forță, capul limpede. Sper că anul care vine să fie cu cât mai puțin rasism în trafic când vine vorba de toți participanții la trafic, indiferent că e cu bicicleta, trotineta, motocicleta, mașina, tractorul. Și să fiți mai buni, mai înțelegători. Aoleu, mamă, ce pe aici bauxita mamiei. Mamă, ce fac motorul vărză. Asta e. Mamă. Hai să mergem mai încet așa, că am chef de... Ia uite ce e aici, sănătate curată. Ce de cap. România, trezește-te, ai atâta de făcut. Și ai adormit, sau cum era? Și te-ai plictisit. Ia uite ce e aici. Culmea, știi că ești de la spălătorie și ești direct în nămol, adică trebuie să scriu și plăcuțele anul ăsta. Ia să vedem, prietenul nostru este aici. Hai de capul nostru, frate, ce e aici? E un prieten al nostru, așa. Ia uite-l, ia uite-l. Ce mă grezi, mă? Uite-l, mă, băiatul, mă!